Cartea Apocalipsa, capitolul 11, vom citi de la versetul 15 în continuare. Apocalipsa 11 cu 15. Îngerul al șaptelea a sunat în trâmbiță și în cer s-au auzit glasuri puternice care ziceau: Împărăția lumii a trecut în mâinile Domnului nostru și ale Hristosului Său și El va împărăți în vecii vecilor. Și cei 24 de bătrâni care stăteau înaintea lui Dumnezeu, pe scaunele lor de domnie, s-au aruncat cu fețele la pământ și s-au închinat lui Dumnezeu și au zis: Îți mulțumim, Doamne Dumnezeule Atotputernice, care ești și care erai și care vii, că ai pus mâna pe puterea Ta cea mare și ai început să împărățești. Neamurile se mâniaseră, dar a venit mânia Ta. A venit vremea să judeci pe cei morți, să răsplătești pe robii Tăi proroci, pe sfinți și pe cei ce se tem de numele Tău, mici și mari, și să prăpădești pe cei ce prăpădesc pământul. Și templul lui Dumnezeu, care este în cer, a fost deschis și s-a văzut chivotul legământului Său în templul Său. Și au fost fulgere, glasuri, tunete, un cutremur de pământ și o grindină mare. Amin. Vă rog să luați loc. Îi mulțumim Domnului pentru că suntem chemați să-i mulțumim. Avem obligația să-i mulțumim. Dar nu o facem din obligație, o facem pentru că îl iubim, îl recunoaștem ca Domn, ca Stăpân al nostru și îi mulțumim că ne-a dat dreptul să ne numim copii ai lui Dumnezeu. Vorbind de mulțumire, este ultima duminică din luna noiembrie, luna mulțumirii. M-am gândit că este oportun, este potrivit să vorbești în această seară despre mulțumire. În general, când ne gândim la această atitudine de mulțumire, o asociem cu oamenii, cu pământenii, o asociem cu pământul ca loc și ne gândim că totul este cumva limitat la pământ. Ceea ce ne uimește atunci când citim Cuvântul lui Dumnezeu este că mulțumirea nu este rezervată doar pentru pământeni. Da, noi pământenii avem obligația să-i mulțumim lui Dumnezeu și suntem datori să-i mulțumim lui Dumnezeu. Însă nu doar pământenii fac lucrul acesta. Recunoștința, gratitudinea, mulțumirea nu este limitată doar la pământ. Cuvântul care l-am citit ne descrie a șaptea trâmbiță. Îngerul al șaptelea a sunat în trâmbiță. Al șaptelea înger a sunat în trâmbiță și această trâmbiță aduce cu ea ceva. Este trâmbița recunoștinței, trâmbița mulțumirii. Noi înțelegem cât înțelegem, cât putem să înțelegem Cartea Apocalipsa. Este descoperirea Domnului Iisus Hristos. Nu putem să spunem că am înțeles Cartea Apocalipsa pe deplin. Nici nu putem să o înțelegem pe deplin, pentru că câte ceva din Cartea Apocalipsa este rezervat fiecărei generații și ceea ce pentru bunicii noștri erau de dreptul science fiction, pentru noi este realitate. Lucruri care păreau de-a dreptul de domenii imposibile în urmă cu o generație, acum sunt lucruri care sunt foarte plauzibile. Cartea Apocalipsa, spuneam, este o carte care se deschide pe sine însuși fiecarei generații. Ce este însă fascinant este să descoperi că asociat cu această trâmbiță este mulțumirea. Mulțumirea nu o găsim doar pe pământ. Mulțumirea o descoperim uimitor. O descoperim în cer. Da, cerul este un loc superb. Un loc extraordinar. Este un loc spre care tindem, spre care ne îndreptăm.
Cerul este un loc minunat, este loc unde Dumnezeu ne pregătește fiecare dintre noi și a promis Domnul Iisus Hristos, ne pregătește o așezare veșnică. Cerul este locul unde au plecat cei care L-au iubit pe Domnul și au fost înaintea noastră. Au plecat dintre prea iubiți de-ai noștri, au plecat și noi așa mărturisim, așa spunem că au plecat în cer împreună cu Domnul. Cerul este locul unde Dumnezeu este rezidența lui Dumnezeu, este locul de unde tot universul este comandat, este controlat. Este, dacă pot să spun, este tabloul de comandă al întregului univers. Cerul este un loc inimaginabil, lucru pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit. Lucruri despre care ai interzis să vorbești pe pământ sunt în cer. Lucruri care sunt atât de uimitoare, de șocante, că nu poți să le pui în cuvinte umane. Dar printre toate acestea, străzi de aur, porți de cleștar, nume de sfinți scrise pe temelii, nume care rămân legate de veșnicie. Vorbesc de fiii patriarhului Iacov, vorbesc de cei care au ajuns să-L urmeze pe Domnul Iisus Hristos. Vorbesc de numele meu și numele tău, care vor fi scrise și sunt scrise și vor rămâne înscrise în ceruri. Dar cerul este mai mult decât atâta. Cerul este și un loc al mulțumirii. Un loc unde ființe sublime, de un sublim inimaginabil, stau în prezența, în anturajul lui Dumnezeu și ne spune cuvântul lui, și asta este partea fascinantă, sunt surprinși acești bătrâni din jurul tronului lui Dumnezeu. Cei 24 de bătrâni. Sunt surprinși și Ioan primește această revelație și spune cei 24 de bătrâni care stăteau înaintea lui Dumnezeu pe scaunele lor de domnie s-au aruncat cu fețele la pământ. S-au proșternat, s-au închinat lui Dumnezeu și au zis, versetul 17, îți mulțumim. Cerul este un loc al mulțumirii. Dacă vreodată ne gândim de multe ori, poate, am vrea să fim cum este în cer, am vrea cumva să ne direcționăm viața noastră după ce se întâmplă în cer. Am vrea să guvernăm viața noastră după ce se întâmplă în cer. Am vrea să trăim cât mai aproape de cer. E un lucru care putem să-l învățăm de la ce se întâmplă în cer, este mulțumirea. În cer, ființe sublime. Ființe pe care nu ne le putem imagina. Ființele acestea care sunt împreună cu Dumnezeu în conducerea Universului, aceste ființe se proștern înaintea lui Dumnezeu și exclamă, îți mulțumim. Îți mulțumim. Dragii mei, în această seară vreau să învățăm că cerul este un loc al mulțumirii. Da, este casa lui Dumnezeu. Da, este locul pe care Dumnezeu îl pregătește pentru credincioși. Da, este un loc dincolo de orice sublim uman. Dar mult, mult mai mult decât atâta, cerul este și un loc al recunoștinței, al mulțumirii. Dacă vreodată ai gândit că mulțumirea e rezervată doar pentru pământ, doar pentru vremelnicie, e o veste. Mulțumirea nu se rezervă doar la pământ, ci doar la vremelnicie. Unii pun întrebarea, ce o să facem toată veșnicia? Vă garantez că și dacă ar trebui să-i mulțumim lui Dumnezeu toată veșnicia, tot n-ar fi destul. Pentru că suntem ființe care am fost scăpate, am fost salvate, am fost regenerate, am fost înnoiți, am fost transformați, ni s-a schimbat direcția și ni s-a schimbat și modificat total destinația. Și nu poți să-i mulțumești suficient lui Dumnezeu pentru asta. Cerul
E un loc al mulțumirii și această trâmbiță finală, declară că atunci când a sunat această trâmbiță, s-a întâmplat ceva în cer. Bordul de conducere a întregului univers se prosternă înaintea lui Dumnezeu. Spuneți mulțumim. De ce? Îți mulțumim, Dumnezeule Atotputernic, care erai, care ești, care erai și care vii. De ce există recunoștință în cer? Pentru că Dumnezeu era, este și gramatical corect ar fi și va fi. Dar nu scrie așa. Ce scrie? Și care vii. Care vii. Care ești, care erai și care vii. Îmi place așa de mult gândul acesta. Când vorbim de mulțumirea din cer, trebuie să învățăm că viitorul este înlocuit cu venirea Domnului Iisus Hristos. Viitorul este înlocuit cu venirea. Care erai, care ești și care vii. Dragii mei, când o să ajungem să înțelegem că tot viitorul nostru e legat de venirea Domnului Iisus Hristos, cu adevărat o să începem să-i mulțumim lui Dumnezeu. Să-i mulțumim. Nu știu cât îi mulțumim Domnului pentru că vine. Biblia ne promite că El vine. Iată, El vine pe nori. Și orice ochi îl va vedea. Chiar și ochii care l-au străpuns, care au fost închiși de 2000 de ani, se vor deschide să-L vadă pe El venind pe norii cerului cu mărire, cu putere și slavă. Orice ochi îl va vedea. Și Ioan surprinde tabloul acesta celest, în care bătrânii din conducerea Universului care stau în prezența lui Dumnezeu se proștern și spun: îți mulțumim, pentru că tot viitorul este legat de venirea ta. Îți mulțumim că ai fost din veșnicie, că ești un omniprezent Dumnezeu și că tot ce înseamnă viitor este legat de ceea ce tu ai făgăduit, că vei reveni. Mai este ceva. Pe lângă asta, spune cuvântul lui Dumnezeu că ai pus mâna pe puterea ta cea mare și ai început să împărățești. Vorbeam cu un coleg în țară și tocmai chestia asta o discutam. Domnul Iisus Hristos vorbise despre vrăjmași când Domnul Iisus era pe pământ și spune: iată, vine stăpânitorul lumii acesteia. Nu de drept, de fapt, pentru că omul care era el chemat să stăpânească prin decizia lui neînțeleaptă, i-a predat, dacă pot să spun așa, titlul de proprietate pe care omul deținea, l-a predat diavolului prin ascultare și diavolul a devenit, de fapt, a devenit stăpânitorul lumii acesteia. Vine însă o zi și acești bătrâni declară și spun: îți mulțumim. Îți mulțumim pentru faptul că Tu ești Dumnezeu veșnic din veșnicie spre veșnicie. Nu ești doar un Dumnezeu care a făgăduit că vei veni. Și noi asta ne rugăm și spunem: vie împărăția Ta. Asta este rugăciunea credincioșilor de 2000 de ani încoace. Vie împărăția Ta. Mai mult decât atâta, acești sfinți din prezența lui Dumnezeu, proșternându-se, declară: ai pus mâna pe puterea ta cea mare și ai început să împărățești. Toate împărățiile lumii au termen de expirare scris pe ele. Și acum pe conserve ne uităm la dată și vedem că este o dată de expirare. Toate conservele de împărății ale lumii, toate au termen de expirare. Foarte curând, mai curând probabil decât ne imaginăm noi, vor ieși din garanție, vor expira, se vor termina.
Neamurile să mâniască, este un pic elaborat ce s-a întâmplat. Și parcă este desprins din cotidianul de mâine, acest verset. Neamurile se mâniasă, dar a venit mânia ta. A venit vremea să judeci pe cei morți, să răsplătești pe robii tăi prorocii, pe sfinți și pe cei ce se tem de numele tău, mici și mari. Atenție! Și asta este fraza care este desprinsă din cotidianul de mâine. Și să prăpădești pe cei ce prăpădesc pământul. Să prăpădești pe cei ce prăpădesc pământul. Sunt unii care prăpădesc pământul și o fac dezvolt, din păcate. Și vedem cu ochii noștri cum mai apare, în ghilimele, câte ceva. Mai apare câte ceva. Chipurile. Mă mângâie versetul acesta că știu că Cel care este atotputernic îi va prăpădi pe cei care prăpădesc pământul. Amin. Îi va prăpădi pe cei care prăpădesc pământul. Își va bate joc de cei care își bat joc de Dumnezeu și de noi, de credincioși. Și aici sunt două aspecte pe care acești bătrâni le surprind în mulțumirea lor în acest verset. Să răsplătești. Nu știu dacă vreodată noi ne-am oprit să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru că El ne-a făgăduit că ne va răsplăti. Că absolut tot ce face pentru cauza crucii va fi răsplătit. Că nu va rămâne nimic. Și un pahar de apă, dacă l-ai dat, vei primi răsplata pentru el. Nu-i nimic ce tu ai făcut pentru Dumnezeu, pentru cauza mirului și să rămână nerăsplătit. Pe mari și pe mici, pe toți Dumnezeu îi va răsplăti. Când El se prezinte pe sine Hristos către evrei, Dumnezeu se prezintă pe sine ca Cel care este din veșnicie în veșnicie, Cel care este și Cel care răsplătește. Eu sunt Cel care sunt și Cel care răsplătesc. Cât e de sigură răsplata, e atât de sigură cât este existența lui Dumnezeu. De unde știu că va răsplăti? Dumnezeu este un Dumnezeu veșnic, un Dumnezeu care făgăduiește că răsplata este garantată în existența Lui, n-are cum să o răsplătească. Și trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu că ne va răsplăti pe fiecare pentru fiecare lucru care l-am făcut pentru cauza crucii, pentru împărăția Lui, pentru avansarea împărăției Lui, pentru proclamarea veștii bune. Pentru tot ce am făcut pentru Domnul Iisus Hristos, cuvântul lui Dumnezeu ne făgăduiește că va fi o răsplată și bătrânii aceștia din jurul tronului lui Dumnezeu se proștern și declară și spun: îți mulțumim! Îți mulțumim că răsplătești! Îi răsplătești pe toți. Nu rămâne vreunul care să fie răsplătit de dreptul răsplătitor. Dar asta nu e singurul motiv pentru care acești bătrâni mulțumesc lui Dumnezeu. N-am surprins niciodată gândul acesta, așa cum l-am înțeles și cum îl enunț acum. Nu-i suficient și nu-i totul să-i mulțumești lui Dumnezeu că va fi o răsplată a celor drepți. Cât sună de dificil pentru noi. În cer există un moment de mulțumire, nu doar că Dumnezeu va răsplăti pe cei drepți, că va judeca pe cei nedrepți. Și în cer, acești bătrâni se proștern și spun: Doamne, îți mulțumim! Îți mulțumim că a venit vremea răsplătirii și că a venit și vremea judecăților. Că fiecare care a făcut ceva împotriva Domnului Iisus Hristos, împotriva cauzei Domnului Iisus Hristos, care s-a luptat, orbește împotriva Evangheliei. Fiecare care s-a luptat tot împotriva voii lui Dumnezeu. Fiecare care n-a făcut ce trebuia să facă. Cuvântul Dumnezeu spune în felul următor: să prăpădești pe cei ce prăpădesc pământul. Pământul nu e al nostru. Nu este al mamei Gaia sau nu știu cum. Pământul e al lui Dumnezeu. Când Dumnezeu ia pe evrei și proiectează în istorie și le făgăduiește o țară, Dumnezeu când îi trimite în țara respectivă,
Dumnezeu le spune următorul lucru. Țara este a mea. Nu este a voastră. Nu vă faceți ideea că este țara voastră. Nu este a voastră, este țara mea. Voi sunteți chiriași pe pământul meu. Nu este pământul vostru. Nu este pământul stricaților. Nu este pământul netoților. Nu este pământul urmașilor lui Satan și al lui Cain. Nu fiilor lui Cain și căii lui Cain. Nu este pământul lor. Nu este pământul celor care lucrează în față sau ocult. Nu este pământul lor. Al Domnului este pământul. Amin? Că pentru o vreme, omul în pornirea lui nefastă, nebună, i-a dat titlul prioritate diavolului. Asta este pentru o vreme. Dar bătrânii să proștern cu fața la pământ înaintea lui Dumnezeu și spun, Doamne, îți mulțumim. Îți mulțumim că ai să prăpădești pe cei care prăpădesc pământul. Pe ăștia care ticluiesc planuri drăcești în spatele cortinelor astăzi. Pe cei care încearcă să răstoarne totul, să dea totul peste cap. Care încearcă să aducă o nouă ordine mondială, a new reset. Pe cei care speră în nebunia lor că le va ieși patent. Pe ăștia Dumnezeu promite. Și bătrânii din cer să proșteni cu fața la pământ și spun, îți mulțumim, Doamne. Doamne, îți mulțumim că ai să-i prăpădești pe cei care prăpădesc pământul. Good news is just a matter of time. E doar o chestiune de timp. Și cei care prăpădesc pământul vor fi prăpădiți de Dumnezeu. Și cuvântul lui Dumnezeu spune, bătrânii îi mulțumesc lui Dumnezeu proșternați. Apropo, mai învățăm ceva de aici din cer, ca poziție de recunoștință, de mulțumire. Când îi mulțumești lui Dumnezeu, e bine să înveți să te proșteri, să te arunci cu fața la pământ. Am recomandat și recomand și voi recomanda lucrul acesta. Spunea și tinerilor la camp, bine să vă puneți pe genunchi când vă rugați. Nu poți să faci tot timpul. Dacă ai ocazia și poți să o faci, nu tot timpul poți să faci lucrul ăsta. Și înțeleg chestia asta, nu sunt absolut. Însă, când ești tu cu Dumnezeu, ai cămăruța ta. Și aia spune foarte mult, fraza aia. Proșterne-te înaintea lui Dumnezeu. Bătrânii din cer să proșterne înaintea atotputernicului Dumnezeu și spune, îți mulțumim. Îți mulțumim. Îți mulțumim nu doar că vei răsplăti, că e garanție că tu trăiești și ești veșnic și răsplata e asigurată. Dar îți mulțumim pentru că vei prăpădi pe cei care ruinează pământul, pe cei care distrug tot ce-i drept, pe cei care strâmbă căile drepte, pe cei care numesc răul bine și binele rău. Dumnezeu făgăduiește că îi va prăpădi. Și dacă Dumnezeu promite asta, asta e cea mai sigură garanție. Nu e nimic mai sigur ca asta. Că pentru o vreme Dumnezeu îi îngăduie. Și își dau examenele care și lui își dau examenele. Apoi Dumnezeu în mânia Lui le vorbește. Și îți zdrobește cu un toiac de fier ca pe niște vase de lut. Bătrânii aceștia, când trâmbița aceea sună, îi surprinde pe acești bătrâni proșternându-se înaintea lui Dumnezeu și apoi se mai întâmplă ceva. E o revelație. Și Ioan surprinde revelația asta și spune, și templul lui Dumnezeu care este în cer a fost deschis. Nu știu cum să spun asta mai clar. Parcă vă spun de parcă vine să strig lucrul acesta. Mulțumirea deschide templul lui Dumnezeu. Nemulțumirea ți închide templul. Cârtirea ți închide templul. Dacă vrei să ai templul deschis, este o cale sigură. Cerul îți arată care e calea ca să se deschidă templul. Calea este mulțumirea. Mulțumirea. Și dacă cumva te bați cu capul de toți pereții and you get nowhere, I got news for you. Oprește-te și mulțumește-i lui Dumnezeu.
Și you'll be shocked cum Dumnezeu o să deschidă templu. Și în templu s-a văzut chivotul lui Dumnezeu. Pentru unul ca Ioan. Unul ca Ioan care, ca evreu, era legat de istoria, de trecutul lor, de chivot. Tot ceea ce s-a făcut sub conducerea lui Moise, absolut tot ce s-a făcut sub o directivă clară, să faci după chipul care ți s-a arătat. Nu inventezi nimic, nu vii cu ideile tale aici. Aici nu-i loc pentru păreri. Aici faci doar cum ți s-a arătat. Ioan ca și evreu, care era legat în mod natural de istoria lui. Ioan are harul acesta să se deschidă templul și să vadă că acolo în templu, chiar dacă pe pământ ei nu mai știau unde este chivotul, chiar dacă nu-l mai găseau, că nu mai era în templu, pe pământ, în Ierusalim. Nu mai era nici templu când Ioan are revelația asta. Nu mai era nimic. Totul fusese ras de romani. Dumnezeu parcă vrea să-l încurajeze pe Ioan și spune: Ioan, în cer este un templu. Și îl vom deschide ca să vezi ce se întâmplă acolo. Acolo este chivotul prezenței lui Dumnezeu. În alte cuvinte, Ioan, originalul e acolo. Originalul e acolo, Ioan. Nu se poate schimba nimic, originalul nu poate fi atins, nu poate fi luat, nu poate fi dus, nu poate fi cărat. Originalul e acolo, Ioan. Chivotul reprezenta prezența lui Dumnezeu pentru fiecare evreu. Dacă este ceva ce te aduce în prezența lui Dumnezeu, este ce? Ce e? Mulțumirea. Mulțumirea te ia de unde ești tu, oriunde ai fi tu. Mulțumirea te ia și te aduce în acea prezență supremă a lui Dumnezeu. Atunci când eu și cu tine ne proșternem în mulțumire înaintea lui Dumnezeu. Atunci, prin actul acela de recunoștință, de gratitudine, de mulțumire, noi intrăm în prezența lui Dumnezeu, templul se deschide și avem acces, intrăm în prezența lui Dumnezeu. Este visul ființei umane. Este ceea ce a experimentat odinioară Adam în grădină. Este năzuința ființei umane de-a lungul acestei istorii atât de triste și de tumultoase. Este făgăduința pe care Dumnezeu o face nouă credincioșilor copiilor săi. Că la sfârșit, va reveni, ăsta e viitorul. Voi veni, vă voi lua să fiți cu mine. Să fiți în prezența mea. Că astăzi, spune Apostolul Pavel mai târziu, vom fi totdeauna cu Domnul. Ne vom întâlni cu El ca să nu ne mai despărțim niciodată. Dar până ajungem acolo trebuie să înțelegem acest adevăr sublim, biblic, apocaliptic. Mulțumirea te duce în prezența lui Dumnezeu. Mulțumirea te apropie de Dumnezeu. Mulțumirea declanșează acea părtășie, acea legătură strânsă și de nedespărțit între o ființă ca mine și ca tine și un Dumnezeu preasfânt. Trâmbița a sunat, ultima trâmbiță. Și la această ultimă trâmbiță Dumnezeu a îngăduit ca Ioan să vadă ce se întâmplă în cer. Nu e legată de pământ mulțumirea. Mulțumirea nu cred că a început pe pământ. Eu cred că mulțumirea a început în cer. A fost un obraznic, un căpos
care n-a mulțumit, care s-a mândrit, care s-a încăpățânat și a fost aruncat de acolo, tocmai pentru că nu i-a dat slavă lui Dumnezeu și nu i-a mulțumit lui Dumnezeu. Că îl crease și l-așezase printre pietrele scânteietoare, că îl așezase în vârful piramidei, că îl făcuse un luceafăr strălucitor și nu i-a mulțumit lui Dumnezeu pentru asta. Și pentru că nu i-a dat slavă lui Dumnezeu și nu i-a mulțumit, a ajuns unde a ajuns. O lecție. Acești bătrâni, știind istoria mai bine ca noi, știind ce s-a întâmplat cu unul care fusese foarte aproape de ei și care ajunsese unde a ajuns, în abis, acești bătrâni știu foarte bine. Și atunci când trâmbița aceasta sună, acești bătrâni se aruncă cu fața în jos și se proșterg înaintea lui Dumnezeu. Și spun, îți mulțumim. Lessons for life. Lecții pentru viață. Dacă nu te-a pasionat foarte tare până acum mulțumirea, dar vrei să ajungi în cer, și cumva poate ți-ai propus să ajungi în cer, vreau să-ți aduc aminte încă o dată, cerul este un loc al mulțumirii. Dacă nu te pasionează ideea asta pe pământ, poate că nu vine să faci planul să ajungi în cer. Că o să te simți foarte awkward, foarte, în plus, foarte ne la locul tău acolo. Că acolo toți mulțumesc. Cei care ajung acolo sunt oameni care au învățat pe pământ să mulțumească. Cei care ajung acolo sunt oameni care se potrivesc cu ce este acolo. Dacă tu nu vrei să mulțumești, dacă ai probleme să mulțumești. Nu vreau să te speri, vreau să spun la modul cel mai serios și mai obiectiv, nu fă planul să ajungi în cer. Cerul nu e un loc pentru nemulțumiți. Știu că nu sună frumos, dar asta e realitatea. Cerul nu e un loc pentru nemulțumiți. Cerul nu e un loc pentru cârtitori. Apropo, Canaan n-a fost țara pe care Dumnezeu a pregătit-o pentru cârtitori. Cârtitorii, nemulțumiții, toți au murit în pustie. They never made it de afară. N-au ajuns în Canaan. În diverse și în diferite moduri, cumva s-a întâmplat că n-au ajuns atât de departe până în Canaan. Cerul, un loc al mulțumirii, nu e loc pentru nemulțumiți. It's just how it is. Ne place, nu ne place, potrivește sau nu cu părerile noastre, este irelevant. Dacă rămânem lângă Scriptură și aderăm la ce ne învață Scriptura, atunci trebuie să înțelegem dacă bătrânii aceia în cer, să proșterg cu fața la pământ și spun, Doamne, îți mulțumim. Cu cât mai mult eu și cu tine niște fire de praf, după fundul citului de la fântână, niște virgule, niște nobodies, când ne pare de asta era, noi suntem nimica. Domnul Iisus asta spune, despărțiți de mine, nu puteți face nimic. Păi nu, că noi suntem nimic. Domnul să aibă milă de noi. Amin? Și să ne trezească măcar în ceasul ăsta, măcar acum, măcar la sfârșitul lui noiembrie 2021, măcar acum să pricepe ce n-am priceput, poate ani sau 10 de ani de pocăință. Că cerul nu e un loc al nemulțumirii. Ultimul care a fost nemulțumit a dispărut de acum. În conjuncturi foarte urâte. Și de atunci încoace nu se mai intră decât cu recunoștință și cu mulțumire. Biblia spune că nimic întinat nu va intra acolo. Mulțumirea te aduce înaintea lui Dumnezeu, îți transformă viața, îți schimbă poziția, rapoartele se schimbă. Înțelegi care este adevăratul viitor. Înțelegi că există un plan din veșnicie făcut de Dumnezeu ca să răsplătească pe cei credincioși și să pedepsească pe cei ce prăpădesc pământul. Înțelegi chestiile astea? Înțelegi că există un templu. Există un chivot acolo. O demonstrație via prezenței lui Dumnezeu. Este acolo original. Nu-i pe pământ original. Originalul este în cer. Și acum originalul chivotului este în cer. Vreau să înțelegem originea mulțumirii este în cer. Este în cer. Domnul să ne ajute să ajungem acolo. Amin? Dar în speranța ca să ajungem acolo trebuie să înțelegem că nu putem să venim decât într-un singur fel. Proșternându-ne
cu recunoștință și cu mulțumire, smerindu-ne înaintea Domnului, umilindu-ne, lăsând la o parte orice întinare de nemulțumire, de cârtire, ca să ne putem potrivi și să intrăm în acel loc pregătit de Dumnezeu pentru oameni pregătiți. Că cerul nu e un loc pregătit pentru nepregătiți. E un loc pregătit pentru oameni pregătiți. Și cea mai bună cale să te pregătești pentru cer este să începi să-i mulțumești lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne! Amin? Haideți să ne ridicăm. O să venim înaintea Domnului și o să venim cu mulțumire înaintea lui Dumnezeu. Cu mulțumire că pregătește un astfel de loc pentru noi, pentru credincioși. Cu mulțumire că ne-a promis, ne-a făgăduit că vom avea un viitor. Nu știu cum ți-ai planificat tu viitorul, dacă nu ți-ai legat viitorul de o devenire a Domnului Iisus Hristos, vreau să vă spun la modul cel mai serios, mai clar posibil. Don't take chances, nu te juca. Nu o să ai vreun viitor dacă nu te-ai legat de venirea Domnului Iisus Hristos. Amin? Ai singura cale să ai un viitor. Să-ți legi viitorul de venirea Lui. Apostolul Pavel spune că totul e pregătit, cununa aceea e pregătită pentru cei care vor fi iubit venirea Domnului Iisus Hristos. Să iubim venirea Lui. Asta înseamnă să ne facem planuri pentru viitor. Ca tine, ce planul faceți pentru viitor? I don't know. Dar ce știu că trebuie să faceți plan, faceți planul să vă întâlniți cu Domnul Iisus când va veni. Amin? Dacă îți faci planul ăsta, celelalte lucruri sunt secundare. Sunt importante, dar sunt importante. Prea puțin importante. Cheiem împărtășeam această seară și venim în mulțumire. Mulțumim. Numai că o să facem un lucru mai deosebit în seara asta. O să ne punem pe genunchi. Da? Ne plecăm pe genunchi și venim în rugăciune. Haideți, îndrăzniți. Da? Frați, surori, tineri care doriți să veniți cu o rugăciune de mulțumire, să învățăm de la ce se întâmplă în cer, ne plecăm pe genunchi și ne rugăm.